Frumos și mei vărsători, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna iunie, etalare valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Începem să vedem ce mesaje extra sau bonus mai există pentru voi. Primul mesaj. Decizie. Wow, ai de luat o decizie. Ego spiritual, atenție. Și verbul creator. La capătul cărților, nu te îngrijora, ți se spune. Ok, pentru unii dintre voi poate că decizia este una importantă. Într-un fel sau altul, ți se spune să crezi în tine sau ți se spune să fii optimist. E ca și cum nu te îngrijora foarte tare. Încearcă ca energia ta să fie una pozitivă sau constructivă în ceea ce tu ai nevoie să decizi. Atenție la decizie, pentru că în momentul în care suntem într-un moment important din viața noastră, când trebuie să luăm decizii, să nu implicăm ego-ul într-atât încât să ne... Cumva decizia să o luăm din ego, adică e ca și cum dacă nu e pe placul meu, nu mă interesează, sau pentru că altceva este să alegem, da? Să decidem, să alegem pentru binele nostru și altceva e să fie pe placul nostru. Da? Deci e o diferență între aceste două aspecte. Așadar, atenție la ego, încearcă să-l controlezi, pentru că te poate seduce, dacă vrei, da? Te poate îmbia așa, să iei decizia din așa, Doamne, trebuie să fie ca mine, dacă nu e ca mine, nu mă interesează. Atenție, aici încercați să vedeți cum și în ce fel, gândiți foarte bine, puneți-vă și inima la dispoziția minții, da, să fie între cele două organe, să fie să se înțeleagă între ele, ca să puteți să luați decizia cea mai bună. Ego-ul ne poate de multe ori face să luăm decizii greșite. Nu te îngrijora prea tare, ți se spune. Verbul creator pentru mine, cel puțin, imaginea asta pentru mine eu o văd așa foarte relevantă. Noi putem să gândim. Această persoană pare că este într-o stare de meditație, da? Meditativă. Noi putem să gândim, avem aici creierul implicat. Și din punct de vedere mental putem să luăm o decizie cognitivă și să zicem, da, asta este cea mai bună, asta ar fi cea mai bună variantă pentru mine. Cam asta ne spunem toți, da. Însă, ce spune aici? Pentru mine, cel puțin, în momentul de față, eu asta simt să transmit, avem cumva plexul solar, da? Această zonă. De la gât până în capul pieptului, cum se zice în românește. Ce simți? Ce spui? Ce-ți spui? În legătură cu ceea ce gândești, în legătură cu decizia pe care trebuie să o iei. Este pozitiv ce iese de aici din plexul solar? Sau ai dubii pentru că ego-ul tău spune nu e favorabil pentru tine? Dragii mei, eu nu pot spune mai mult de atât. Poate că este un moment de meditație pentru unii dintre voi sau de a revizui cumva ce spune mintea și ce spune inima. Și mai ales încearcă să vezi ce încearcă să-ți spună ego-ul tău în legătură cu decizia pe care trebuie să o iei. Pentru că aici verbul creator înseamnă tu poți să creezi orice. Da? Cu vorbele e ca și cum se manifestă în viața ta. Din ce poziție vrei să decizi? Din poziție egoică, din poziție egoistă, din poziție să fie bine
atât pentru tine cât și pentru celălalt sau ceilalți care sunt implicați în această decizie, care este poziția din care vrei să manifesti. Pentru că în ultima instanță creația vine din am spus cuvântul, gata, și materializez, așa fac, mă duc și fac. Da. Dacă tu nu mai vezi nicio ieșire sau, mă rog, decizia trebuie să fie una drastică pentru că aici trăiești în întuneric sau, mă rog, situația e urâtă, e vital să iei o decizie acum ca să-ți fie bine într-un fel sau altul, dacă tu excluzi acest ego și doar îți asculți mintea și inima cu adevărat, atunci aici e ca și cum nu te îngrijora că vei găsi lumina, vei găsi cea mai bună soluție pentru tine. Însă trebuie exclus ego-ul. Când luăm decizii importante, ego-ul trebuie să fie... Nu trebuie să-l ascultăm. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Rege de monede. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Fiecare înțelege mesajul cum dorește. Nu pot să zic mai mult de atât. Mesajul este foarte explicit. Adevăratul succes, sau hai să numim fericire dacă vrei, nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Tu ce vrei cu adevărat? Pentru că aici, în general, când apar personaje sau apare suita de monede, întotdeauna ne vorbește despre terenal, despre 3D, despre acumulare, despre a face, despre stabilitate, despre finanțe, despre... Da? Contextul suitei de monede are legătură cu banii și cu stabilitatea. Regele de monede caută comoditatea. Îi place comoditatea, îi place să aibă o casă în care să stea. Uite, aici stă pe prispă așa, foarte fericit, împlinit, da. Însă, ce să vezi, e doar singur aici. E doar el cu el. Pare nostalgică această persoană după privire, ca și cum, ok, am casă, am tot ce-mi trebuie, însă ceva îmi lipsește. Oare ce i-o lipsie acestei persoane? Dacă alergi doar după bani, de exemplu, sau după stabilitate, după o casă, după nu contează, da? Palpabil, mă refer. Sau de să strângi averi sau alte chestii, cum te simți din punct de vedere emoțional? Ești în compania cuiva, ești fericit, ești împlinit din punct de vedere emoțional? Nu pot să spun mai mult de atât. 4 de monede. La voi cu monede. Răsfață-te cu ceva strălucitor din când în când. Da, bine, eu strălucitor, aici am traducerea mot-a-mot pentru că mesajele sunt în engleză, eu cu engleza sunt praf, așadar am preferat să mi le traduc și au fost traduse mot-a-mot, exact așa cum este, nu au fost interpretate într-o altă manieră. Eu pot să o interpretez într-o altă manieră pentru că cunosc și semnificația, să spunem așa, sau simbolismul 4 de monede din tarotul tradițional, să zicem. Această carte, ca mesaj, spune să te resfeți cu ceva strălucitor din când în când. Adică, nu știu, uite, dă-ți un capriciu din când în când. Și ție, pentru sufletul tău, să te simți împlinit, pentru că pare că ești așa, nu faci altceva decât să muncești, de exemplu, da? Acum, cunoscând semnificația acestei cărți în 4 de monede ne poate vorbi despre multă rigiditate, despre nu vreau să-mi pierd siguranța, stabilitatea materială, nu vreau să mă deschid din punct de vedere emoțional,
da? Deci sunt foarte rigid, nu accept anumite lucruri care mi se spun din exterior, că trebuie să învăț să renunț la anumite, nu știu, bunuri sau mania de a acumula, pentru că 4 de monede înseamnă și zgârcenie. Așadar, pentru fiecare dintre voi, unde vi se potrivește, care dintre aceste multe cuvinte cheie care le conține 4 de monede vi se potrivește. Aici e vorba despre a nu mai fi atât de rigid și de a alerga doar după lucruri stabile și nu stabile, că stabilitatea e ok, doar după material, ci mai răsfață-te din când în când cu câte ceva și pentru suflet. Avem cartea Lumea, wow! Aici mesajul mot-a-mot zice așa: da, ai făcut-o, adică ai închis ceva, ai terminat ceva. Lumea înseamnă un final de ciclu. Ai făcut ceva. Acum, ți se spune în continuare, acum fă ceva pentru a sărbători munca bine făcută. Eu pot să înțeleg că în acest context aceste mesaje vorbesc despre partea financiară. Ai devenit o persoană independentă, pe picioarele tale, ai strâns bani, ai casă, ai tot ce trebuie, ok, ce faci în continuare? Ce faci? Acum fă ceva, ți se spune, fă ceva pentru a sărbători sau a onora, dacă vrei, tot ceea ce tu ai strâns și ai făcut de-a lungul vieții. Ai fost ca o furnicuță care probabil a alergat să strângă resurse pentru iarnă, da? Ce faci cu ele? Le ții acolo la saltea? Când te bucuri? Aici această persoană, ia uite cât este de fericită, e în natură, are fluturaș în jurul ei, ca și cum, wow, sunt super, mă bucur atât de mult de tot ce văd în jurul meu și de viața pe care o am, pentru că aici avem împlinire. Când apare cartea Lumea, e clar că trebuie să ne simțim împliniți. Te simți împlinit sau nu? Nu pare, de-aia spun. Nu pare, nu ai decât bani. E ca și cum, știi, era o frază care spunea, am citit undeva, nu mai știu dacă într-o carte sau într-un alt articol, ceva pe care le citesc, în care spunea, ești atât de bogat că singurul lucru pe care l-ai sunt banii sau ceva de genul, sau ești atât de sărac că ai doar bani. Nu știu, ce era ceva de genul, nu mi-aduc aminte exact. Dacă cineva știe fraza, puteți să-mi scrieți în comentarii. Însă, adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Trebuie să introduci și partea emoțională în viața ta. Satisfacție emoțională. La capătul cărților avem magicianul. Ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. E ca și cum aici se spune, ești înzestrat cu tot ceea ce ai nevoie ca să manifesti în viața ta tot ceea ce îți dorești și tot ceea ce ai nevoie. Însă, dacă nevoile tale sunt doar materiale, mai gândește-te puțin. Pentru că aici, da, din punct de vedere mental, poate că tu zici, bă, eu nu vreau decât aia, vreau să ajung la obiectivele astea, ok. Da, inima asta care e aici, ce facem, domne, cu ea? Că avem o inimă care bate în piept, avem o inimă care simte, avem un corp care are nevoi. Ce faci cu toate astea? Adică, cu ce te satisface doar materialul? Fiecare dintre voi puteți să, bineînțeles, decideți cum vreți să vă trăiți viața, însă, din punct de vedere emoțional, ce rol are inima aia în pieptul tău? Mă întreb și eu. Întreabă-te. Da. Mai departe, îngerii iubirii pentru vărsători. Ce mesaje au îngerii iubirii pentru vărsători? Bun. Avem două mesaje care au sărit. Primul mesaj este eliberează-te. Stai într-un țarc în momentul de față,
ești strâmtorat sau poate tu ți-ai construit acest țarc. O nouă iubire ne spune pentru unii dintre voi și trădare. Wow! La capătul cărților avem exprimă-ți iubirea. Aici, în această etalare, avem contextul ego-ului. Dacă tu, din ego, nu vrei să mai arăți că iubești, nu vrei să mai conversezi cu partenerul de viață, aici vorbim despre cei care aveți o relație, da? Dacă pur și simplu chakra ta, chakra gâtului sau chakra plexului solar, dacă sunt închise și tu refuzi absolut orice legătură verbală, emoțională cu partenerul de viață, aici avem măști, aici avem trădare, aici avem falsitate. Eu nu spun că voi sunteți cei falși sau cei care ați trădat sau poate vă trădați și vă autosabotați fără să vă dați seama măcar din cauza acestui ego inflamat. Tu crezi că este, pentru că unii dintre voi, atenție, această carte de trădare nu neapărat că reprezintă un triunghi amoros. O să vorbim și o altă variantă pentru cei care aveți o relație. Însă aici nu neapărat vorbim despre un triunghi amoros. Trădarea poate fi din cauza că ego-ul tău te face să crezi, că cel mai bine pentru tine este să te eliberezi, să ieși din relația asta și să-ți cauți o nouă persoană. Pentru că avem contextul o nouă iubire. Aici ne spune exprimă-ți iubirea. Eu de-aia înțeleg că probabil vorbim despre mulți dintre voi care aveți o relație în care nu există înșelare sau, nu știu, alte persoane și așa mai departe, în care voi, ego-ul vostru vă înșală, vă minte într-un fel sau altul sau vă manipulează, pentru că uite această, da, fotografie. Ăsta de aici ești tu așa micuț și vulnerabil în fața acestui mare ego inflamat pe care îl ai și acest ego, uite ce față are, uite-te la privirea lui. Are privirea aia de cum erau magicienii sau vrăjitorii din filme pe care le-am văzut când eram copii, nu? Așa de machiavelic, las că știu eu cum te îmbărlig ca tu să iei decizia pe care am eu nevoie să simt satisfacție. Așadar, e posibil să vă autosabotați relația, închizându-vă în totalitate să nu mai comunicați cu persoana de lângă voi, inventându-vă, ego-ul vostru vă inventează o imagine în care, e persoana cea mai bla bla bla, ce-ți spuneți ego-ul tău, trebuie să fug din ea pentru că mă simt, nu știu, încarcerat, mă simt, nu știu, habar n-am, nu știu, ego-ul poate să ne zică, wow, Doamne, câte povești ne poate spune ego-ul nostru. Așadar, dragii mei, eu nu pot să zic mai mult de atât. Voi știți care e contextul relației voastre. Pentru cea de-a doua variantă, pentru cei care aveți o relație, dacă relația voastră este toxică, dacă relația voastră în relația voastră există această conotație de triunghi amoros sau de trădare, nu știu, aveți multe, cum se spune, certuri, lupte de ego aici, că sunteți amândoi pietre tari, niciunul dintre voi nu vrea să lase de la el. Deci dacă există toată această energie urâtă pentru unii dintre voi în relația voastră, aici, bineînțeles, sfatul este să săriți gardul, da, ieșiți de acolo dacă vedeți că contextul sau partenerul este unul nepotrivit. Însă, din nou, mare atenție la ițele, sforile pe care le trage ego-ul tău. Dacă voi conștientizați, pentru că prima carte este asta, care pe mine nu mă lasă nu-mi dispare din cap. Da, am imaginea acestei cărți, mă uit la ea sau nu mă uit la ea.
prima carte e foarte importantă. Mintea spune de multe ori ceea ce noi interpretăm. Dar inima, cum e cu adevărat persoana de lângă tine? Cum sunteți cu adevărat ca cuplu? Pentru că poate dacă voi aveți aici lupte de ego sau aici care pe care, da, cel mai tare din parcare vrea să câștige. Dacă voi sunteți amândoi pietre tare și niciunul dintre voi nu vrea să vadă cu adevărat că, băi, suntem amândoi măcăpoși. Deci dacă unul, știți cum era fraza aia, aici cel puțin e un proverb în spaniolă care zice dacă doi se ceartă și unul nu vrea să certe, nu există ceartă. Ceva de genul ar fi tradus, da? Deci aici e ca și cum, ok, dacă măcar unul dintre voi conștientizează și zice, băi, stai un puțin, că noi ne batem ca chiorii ne spargem oalele în cap aici, dar ce-ar fi să schimbăm aici situația? Ce-ar fi să încercăm să ne calmăm un pic spiritele? Ce-ar fi să încercăm să vedem dacă, Doamne iartă-mă, de ce nu putem să ne iubim cum ne iubeam cândva? De ce nu putem să ne mai înțelegem între noi cum ne înțelegeam cândva? Acum depinde de context. Eu nu am de unde să știu situația fiecăruia dintre voi în relație. Însă, depinde foarte mult de dacă relația e una care este doar pe înșelat, doar pe, nu știu, habar n-am, tot felul de toxicități aici, da, ieșiți din relație, nu are sens, da? Însă, faptul că există mesajul exprimă-ți iubirea aici e ca și cum dacă unul dintre voi conștientizează că ne dăm în cap degeaba, doar pentru că avem noi așa un ego foarte mare fiecare dintre noi, hai să vedem, hai să nu ne mai facem atât de mult rău. Hai să ne eliberăm de nravurile astea de a ne arunca cu reproșuri și așa. Hai să o luăm de la capăt, da? Fără să ne mai ascundem după deget, fără să mai, nu știu, să ne mai manipulăm unul pe celălalt, fără să mai, hai să fim sinceri de acum înainte, da? Totul pornește de la voință. Când ai voință și, bineînțeles, dacă inima îți spune, Doamne, eu îl iubesc, mă, pe nemernicul ăsta, nu cum se zice. Hai să facem ceva, pentru că, na, asta e, nu vreau, nu e că nu vreau să mă despart. Nu e cazul, se poate repara când, bineînțeles, când avem conștiință și când ne dorim să reparăm. Dacă nu ne dorim, asta e. Pentru cei singuri, dragii mei, aici apare o nouă persoană în viața voastră. Este foarte clar pentru că ne spune o nouă iubire. Cineva îți va trezi romanticul din tine, într-un fel sau altul, da? Acum, tu ai nevoie să te descotorosești de anumite lucruri. Poate unii dintre voi aveți frica de a fi înșelat. Poate ați trecut prin anumite relații în care ați fost rădat, ați fost mințit, nu știu, păcălit în toate felurile și asta vă face să fiți mai reticenți în legătură cu persoane noi care intră în viața voastră și care, într-un fel sau altul, au așa o energie care pe tine te face sau te ajută să interpretezi că acea persoană ar putea să fie un viitor partener de viață, să zicem, da. Și să aveți nevoie să vă eliberați de aceste frici, de a fi trădat, de a fi înșelat. Nu aș spune neapărat că fricile ar putea să aibă legătură cu voi. Vărsătorul este, ca energie, este o energie liberă, o energie nu libertină. E o mare diferență între a fi liber și a fi libertin. Când spun libertin, nu mă refer la faptul că tu vrei așa să fii din floare în floare, nu. Vărsătorul, libertatea pe care de care vărsătorul are nevoie, și asta o spun și din cunoștință de cauză, pentru că am vărsătorul în casa 1, nu sunt ascendent vărsător, însă am vărsătorul acolo și energia se simte. Libertatea de care are nevoie vărsătorul este libertatea de
expresie, libertatea să-și trăiască viața, nu cum vrea buricul lui. Aici, dacă este vorba despre ego, da, poate să zică, nu, pe mine mă lași să fac ce vreau eu, dacă vreau să, nu știu, am o relație liberă sau deschisă, trebuie să accepti, că altfel nu stau cu tine. Da, aici e ego, nu avem treabă, avem aici indiciul ego-ului, însă nu vorbim despre asta. Eu vorbesc în general ce tip de libertate are nevoie vărsătorul în principiu. Dacă vorbim despre un vărsător egoic, e altceva, însă libertatea de care are nevoie vărsătorul este libertatea de exprimare, libertatea de a nu sta să-l sun de 15.000 de ori pe zi și să-l întrebi unde ești, când vii acasă, ce ai făcut, ai fost să faci aia. Nu, deci nu suportă vărsătorul așa ceva. Cine are un vărsător lângă el trebuie să se trezească și să înțeleagă odată pentru totdeauna că nu poți să stai să-l toci toată ziua cu 15.000 de telefoane pe zi. Vărsătorul se simte liber în momentul în care nu îi se impune să facă anumite lucruri. Dacă tu respecti spațiul vărsătorului, dacă tu îl iubești așa cum este, cu mintea lui specială, cu viziunea lui specială, cu nevoile lui speciale, vărsătorul se simte liber să stea lângă tine și să te iubească și să te respecte. Tu trebuie să înveți despre vărsător, da? Eu știu, poate acum o să mi se arunce pietre și partenerii unor vărsători care sunt, nu știu, au relație cu un vărsător egoist aici, dragii mei, eu îmi pare rău, nu, mai mult de atât nu pot să spun, eu spun energia pură a vărsătorului, da? Așadar, dacă sunteți singuri, eliberați-vă de toate acele frici de a retrăi relații de trădare sau cu persoane care să vă manipuleze și așa mai departe. Învățați să vă deschideți, să vă exprimați dorințele în ceea ce voi căutați la un posibil partener de viață, pentru că acesta va apărea în viața voastră. De ce nu în această perioadă sau în perioada imediat următoare? Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai avem pentru vărsători. Ok, s-au întors două cărți și de aici, hai să le luăm pentru că întotdeauna sunt importante dacă sar singure. Avem vrăbiuțele sau păsăricile, cum le zic eu, mie îmi place să zic așa. Avem vești și mesaje pentru voi. Da, nu știu ce să zic, aceste vești sau mesaje nu specifică ce fel de mesaje sunt. Avem iepurașul, wow, vezi să nu fie vești despre sarcină, să nu fie însărcinată sau, mă rog, tu ca bărbat să afli că persoana de lângă tine, dacă sunteți doar într-un fel de joc al seducției, da? Aici e prezența unei sarcini, poate fi pentru unii dintre voi. Frici. Iepurașul este foarte fricos, este un animal fricos și este un animal care se înmulțește foarte mult. Cam asta este mesajul despre vești. Veștile ar putea să aibă legătură cu asta. Și mai scoatem o carte. Avem cățelul, vorbim despre loialitate și determinare. Aici loialitatea cu care vine câinele este o loialitate incondițională, aș spune, da? Ne poate vorbi despre o persoană loială, o persoană care, dacă vorbim despre iubire, de exemplu, o persoană de încredere, o persoană cu care poți construi, dacă este persoana de lângă tine, este o persoană de încredere, da, partenerul tău de viață. Acum veștile despre sarcină, nu neapărat că pot fi din partea partenerei sau, mă rog, în relația voastră, să fie vorba despre apariția unui copil surpriză, ori poate din alt context al relației voastre, nu știu. Auzi de o soră, de un frate, de un copil, dacă ai copii mari, da? Avem gazela, care vine la capătul cărților, care vine cu schimbări și cu
curățare, puritate. Într-un fel sau altul lucrurile se pot schimba între voi, se pot schimba lucrurile în viața voastră, indiferent că sunteți singuri într-o relație, nu contează, vorbim aici doar despre implicația ego-ului. Aici eu cred că ego-ul este foarte important de analizat pentru unii dintre voi. Foarte interesant. Poate e nevoie să faceți schimbări. Aici schimbările nu vin niciodată în viața noastră dacă noi nu suntem deschiși la schimbări. Sau poate vin, dar nu le acceptăm. Și aici poate e vorba să introduceți un pic mai multă sinceritate, puritate, loialitate, de ce nu? Și seriozitate în viața voastră în următoarea perioadă. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Ultimele mesaje sau ultimile, nu știu cum se zice corect, nu contează. Cine vrea să mă critice, oricum mă critică pentru orice tip de greșeală pe care o fac, așa că pentru mine nu e important. Sunt micimi de care se leagă lumea asta care stă așa și trăiește foarte obsedată de perfecțiune. Primul mesaj din acest set de cărți vorbește despre întoarcerea acasă. Ia-ți sau fă-ți o programare cu tine însuți. Întoarcerea acasă nu neapărat că trebuie să te întorci acasă în cazul în care ești într-o altă țară, nu neapărat. Aici e vorba despre a te reîntoarce la tine. Cine erai tu? Și acum nu e vorba despre a te reîntoarce să fii cel care ai fost în trecut. Depinde de evoluția pe care ai avut-o, pentru că unii dintre noi evoluăm, toți evoluăm, însă unii dintre noi evoluăm foarte mult, uite așa, îngânfați și nu știu cine sunt eu, am făcut o grămadă de lucruri în viață, ne dăm foarte mare, nu știu, așa, ne ridicăm în slăvi pe noi înșine, dar nu suntem noi cei puri, sinceri și loiali, ci este ego-ul nostru care s-a inflamat foarte tare că îi se pare lui că nu-i mai ajunge nimeni cu prăjina la nas. Și aici nu ți se spune să te întorci, să fii cel care ai fost acum 20 de ani, 30 de ani sau 5 ani, ci pur și simplu să te reîntorci la puritatea din tine, la cine ești tu, la autenticul om sau spirit care zace în tine. Ce-ar fi să-ți iei o programare cu tine, să beți o cafea așa împreună și uite păsărica acolo, să vorbești, să ai o conversație serioasă cu tine și să vezi ce sfori trage ego-ul tău în viața ta. Ce te face să faci ego-ul tău? Soarele, pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Soarele despre ce vorbește? Despre lumină, despre fericire. Uite aici, uite cât de bine seamănă aceste două cărți. Nu crezi? Poate ego-ul tău te ține într-o beznă. Nu vrei să vezi altceva. Nu vrei să vezi că în mâna ta stă să alegi lumina? Poate fi. Pentru alții dintre voi. Doar tu poți să pui din nou lumină în viața ta. Doar tu poți să aduci din nou fericirea. Dacă tu ai fost cândva fericit și acum ai probleme în viața ta, există întuneric cumva, doar tu poți să fii cel care schimbă situația. Tu decizi. Dar ego-ul ăla scoate-l din context, te rog frumos, pentru binele tău, aș spune. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. E ca și cum ai fost ținut în frâu, exact ce vorbeam despre libertatea de care are nevoie vărsătorul. Tu crezi că ai fost constrâns, tu crezi că ai fost ținut în țarc, tu crezi că ai fost, nu știu, ți s-au tăiat aripile, ți s-au interzis lucruri. Depinde. Pentru unii dintre voi poate da, într-adevăr. Însă acum este momentul să-ți dai seama că nu ai nevoie, că nimeni nu te poate ține pe loc.
Tu poți să zbori, tu poți să iei deciziile pe care le vrei, tu poți să trăiești viața așa cum vrei, doar tu poți să decizi unde vrei să ajungi, care e obiectivul zburatului ăstuia, da? Nu pot să spun altceva. Sunt foarte pozitive mesajele voastre. Avem la capătul cărților, tratează-ți corpul ca pe un castel sau un palat care este. Corpul nostru este vehicolul nostru și eu am și eu maestrii mei pe care îi ascult pe YouTube, din alte contexte, nu din tarot sau din astrologie. Eu nu fac doar asta, da? Am și partea mea spirituală pe care mi-o dezvolt și pe care încerc să o lucrez, bineînțeles. Și unul dintre maestrii spuneau că corpul nostru este ca un Ferrari, cu o potență imensă și noi de foarte multe ori ne batem joc de el și nici măcar nu-i cunoaștem potența. Ideea aici este vorba de a-ți trata corpul cu respectul pe care îl merită, cu iubirea pe care o merită. Faci lucruri, nu știu, te alimentezi prost, nu te odihnești, nu ai grijă de vehicolul ăsta, nu-l tratezi cu respect, îl maltratezi, îl obosești, nu știu, ce să mai zic mai mult de atât, da? Tu știi. E nevoie să te centrezi și pe partea fizică, să-ți cunoști limitele corpului tău. Nu poți să-l supui la batjocură, dacă vrei, da? Într-un fel sau altul. Interesant, nu știu de ce a vrut să iasă acest mesaj, poate unii dintre voi chiar într-un fel sau altul vă bateți joc de corpul vostru, fie că nu îl alimentați cum trebuie, fie că, nu știu, poate aveți adicții, fie că, nu știu, nu contează, fiecare știe ce-i face propriului corp. Cam asta e, dragii mei, foarte tare talarea voastră, probabil că trebuie văzută de 2-3 ori sau, mă rog, ascultată de 2-3 ori ca să puteți să știți ce decizie să luați, pentru că până la urmă și la coadă aici e vorba de decizie. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!